Fostul director al Direcției Județene pentru Accize și Operațiuni Vamale Bihor, Florian Șandor, și fostul director adjunct, Dorel Pătcaș, au fost reținuți ieri pentru 24 de ore de procurorii DNA Oradea. Cei doi ar urma să fie prezentați astăzi Tribunalului Bihor cu propunerea de arestare preventivă. Dosarul în baza căruia au fost reținuți cei doi a fost format în baza unor suspiciuni privind săvârșirea unor infracțiuni de corupție comise în perioada 2009-2014, potrivit DNA. Dorel Pătcaș este acuzat de luare de mită și spălare de bani, iar Florian Șandor de complicitate la luare de mită, conform unor informații transmise pe surse de anchetatori. Fost director executiv adjunct al Direcției Județene pentru Accize și Operațiuni Vamale Bihor, Dorel Pătcaș, personajul principal al acestei anchete, a venit în 2011 la Administrația Județeană a Finanțelor Publice ca director executiv adjunct, coordonator al activității de inspecție fiscală. În 2013, la reorganizarea instituției, a ajuns șef al Biroului Servicii Interne.